Salut! Iracheanu aici. Vă prezint platforma mea de bench pentru challenge-ul P55 overclocking organizat de Gigabyte. Aici avem placa de bază Gigabyte, răcirea. Trebuie să lăsăm pe geam că la frecvențele la care le dăm avem nevoie de răcoare. O sursă Chiftec 650 de W care alimentează hard disk-ul și placa de bază. O sursă Recom 500 de W care alimentează procesorul și ventilația, fanurile. Aceasta a fost posibilă prin un mic crossover, să spunem așa, a celor două alimentări ale plăcilor de bază. După cum vedeți, avem Super Pi deja dat drumul și SF-ul. Vai, și aici s-a oprit morții, să-i